Bună tuturor, sunt Eliza Cucereanu, vicepreședinte pe educație la Toastmasters București, iar astăzi, în acest tutorial, vă voi spune tot ce trebuie să știți despre agenda unei ședințe, cum să creați o agendă nouă în EasySpeak, cum să alocați roluri în acea agendă, cum să închideți agenda atunci când se termină o ședință și, de asemenea, care sunt butoanele din agenda plus editarea template-ului unei agende. După cum vedeți, sunt la calendarul ședințelor Toastmasters. Aici vedem ședințele clubului nostru, Toastmasters București. Aici am avut o ședință comună cu un alt club. Voi merge mai departe la următoarea lună, în februarie. Aici, după cum vedeți, avem o singură ședință trecută. Aici am un buton care se cheamă New Event, prin care pot să creez o nouă ședință, Toastmasters. Alternativ, mai avem la Meetings, Create Meeting. Și voi da click aici. La Subject, vedeți numele clubului nostru, Toastmasters București. Uh, Eu am mai trecut și limba la ultimele ședințe, pentru că suntem club bilingv. Aici am ceva salvat, dar o să șterg, pentru că era fără acest mic spațiu. Voi mai verifica o dată în calendar ședința de pe 4 februarie în română, deci trebuie să creez o ședință în engleză. Create meeting, N. La event type avem Toastmaster meeting, adică o ședință normală Toastmaster. Committee meeting înseamnă ședință cu ofițerii și other event poate să fie orice altceva. La start date este data. Conform setării din EasySpeak, se pune automat data următoarei ședințe așa cum ar trebui să o aveți. De exemplu, dacă clubul vostru se întâlnește în fiecare marți, următoarea ședință va fi creată automat în marțea următoare. Starting at înseamnă ora la care începe. Voi trece ca de obicei ora 7 seara. Locație, Toastmasters București, Tineretului Training. Mai avem și alte locații aici setate din Club Control Panel, despre care voi face un tutorial altă dată. La Meeting Number se numerotează automat numărul ședinței. Nu este neapărat a 519-a ședință a clubului nostru, este a 519-a ședință setată în EasySpeak. Clubul nostru n-a folosit EasySpeak chiar de la început. Meeting Team, tema ședinței, TBA înseamnă To Be Announced. Uh, Toastmasterul va alege tema ședinței. La Select Agenda avem diverse template-uri pentru agenda. Eu voi folosi template-ul For Speaker Simplified și Meeting Manager. Eu ca și VPE sunt automat Meeting Manager, dar și Toastmasterul are drepturi de Meeting Manager. La Message Body, aici este un paragraf care apare uh, atunci când printăm agenda, undeva înainte de începutul agendei și poate fi orice aici trecut. De exemplu, veniți cu 15 minute mai devreme dacă aveți roluri sau puteți în acest message body să gândiți ceva pentru invitați. Dacă printați agende și le dați invitaților, puteți să treceți aici diverse informații utile pentru invitați, cum ar fi uh, dacă îți dorești să iei un rol în ședințele Toastmaster, trebuie să devii un membru uh, cu taxa plătită.
Când am terminat toate detaliile de aici, voi da click pe Submit. Și dau click here to view your event. Aceasta este ședința din 11 februarie. Voi mai crea încă o ședință, New Event, Toastmasters București RO, pentru că va fi în limba română. Vedeți, numărul ședinței a devenit 520. S-a trecut următoarea marți, automat. La agenda pot să dau click pe For Speaker Simplified sau poate la această dată vom avea un concurs și avem aici un template de discursuri și evaluări. Dau Submit. După cum vedeți, aici avem roluri mai multe la concurs, dar voi reveni la ședința din 11 februarie. Ca și recapitulare, aici avem date generale despre ședință, titlul, aici de obicei este numele clubului, data ședinței, ora la care începe, numărul ședinței, durata conform agendei și dacă voi fi sau nu prezentă la ședință. Aici avem prezența membrilor, aici avem rolurile. Ceea ce nu v-am explicat a fost această porțiune cu aceste butoane și aici, vă voi spune acum. Previous, next, v-am explicat deja, ședința anterioară, ședința următoare. Aici avem un buton ca un ochi, list users who have viewed this meeting. Cine a văzut această ședință? Ar trebui să fiu doar eu pentru că abia am creat ședința. Nume, când a fost ultima oară online, view count, de câte ori s-a uitat la ședință, post și topic time e ceva legat de forum, dar la mine post s-ar putea să fie și legat de câte ședințe am creat în EasySpeak. Deci topic time îmi arată timpul la care am creat ultima ședință, pe 16 ianuarie, adică astăzi, la ora 12:07. Cred că e ora greșită. Și dacă vrem să-i dăm mesaj privat persoanei respective sau e-mail. Îi da back. La Editor Delete this meeting, revenim la acest formular. La Edit Agenda putem să edităm template-ul agendei. Make Agenda Visible. Eu, ca și vicepreședinte pe educație, pot să fac agenda vizibilă pentru membrii. Ea nu este vizibilă pentru toată lumea în momentul respectiv, pentru că este foarte mult în viitor. Momentan suntem în luna ianuarie, aceasta e o agenda din februarie. La Stop Watching This Meeting, ce înseamnă că I am watching this meeting? Adică mă uit dacă sunt modificări la această ședință legate de roluri. Eu, ca și vicepreședinte pe educație, care sunt meeting manager, automat voi primi toate notificările legate de roluri, cine ce rol preia din agenda, pe e-mail. Dacă îi dau stop watching this meeting, nu voi mai primi pe e-mail notificări că, nu știu, Cutărescu a preluat rolul de gramatician, de exemplu. Sau când cineva refuză un rol. Tot așa voi primi pe e-mail. La email meeting to a friend trimit link către această ședință către oricine vreau. Venue tineretului training e din nou locația noastră. Click here for a map, vom avea harta locației. La word of the day scrie not yet chosen. Gramaticianul ar trebui să completeze aici word of the day.
click pe, dar și eu ca VPE și Meeting Manager pot face asta, dau click pe acest buton de plus, pot să folosesc propriul meu cuvânt sau există ceea ce se cheamă Easy Speak Library, sunt deja niște cuvinte interesante în biblioteca, în ghilimele, a Easy Speak. Haideți să vedem ce e aici. Iată, sunt destul de multe cuvinte și am dat dublu click pentru, scria acolo double click for the grammarian sprint. Aici avem un PDF cu acest cuvânt. Dacă printăm această pagină și o împăturim în două, vom avea cuvântul zilei printat și putem să-l punem pe biroul de la Toastmasters ca să fie vizibil pentru toată lumea. Iar aici avem o pagină printată pentru gramatician. Gramaticianul trebuie să spună care este cuvântul zilei, ce înseamnă, de exemplu, adipose înseamnă fatty sau fat și aici avem câteva exemple de a folosi cuvântul zilei. De exemplu, their complexion is shallow and pallid, with a peculiar flatness of feature caused by the want of a proper quantity of adipose substance to cushion out the cheeks. Iar acesta este un citat de P. Gaskell, The Manufacturing Population of England. Asta va trebui să spună gramaticianul. Deci Easy Speak îl ajută pe gramatician dacă folosește unul dintre aceste cuvinte să aibă totul necesar. Dacă nu găsim cuvântul care ne interesează pe aici, bifăm Use Your Own Word of the Day și dacă folosim un cuvânt în engleză, de exemplu solid, și dăm click pe definition, vom fi duși către dicționar care ne găsește acest cuvânt și vom găsi aici definiția. Dacă nu folosim un cuvânt găsit în dicționarul limbii engleze și un cuvânt românesc, din păcate nu vom avea acces la definiție prin Easy Speak, dar oricum putem să căutăm pe Google. Dar această ședință este în limba engleză, așa că vă voi arăta cum să treceți aici un cuvânt al zilei. De exemplu, destitute, dau click pe OK, cuvântul zilei a apărut. Din nou, grammarian sprint, dacă dăm click, ne arată definiția. La tema ședinței, momentan scrie TBA, to be announced. Să zicem că eu sunt Toastmaster și am ales tema ședinței fericire. Oh, nu, e în engleză happiness. Trebuie să dau click Enter, altfel nu se va salva tema ședinței. Nu am niciun buton de a salva tema decât Enter. Aici la Edit Meeting Text dăm click și este mesajul care apare în agenda ședinței. Poate fi un mesaj pentru membri sau dacă printăm agenda pentru invitați, poate fi ceva de genul dacă doriți scrie nostru, discutați cu vicepreședintele pe membership, mă rog, puteți să-i treceți numele aici, dau click pe Save și apare aici acest text. Oricine se uită la agenda va putea să vadă acest text sau când printăm agenda din aceste butoane. Haideți să trec la aceste butoane dacă tot vorbeam despre textul ședinței. Ia uitați, dacă doriți să vă înscrieți în clubul nostru, discutați cu VPM, aceasta este
agenda ședinței, avem titlul pe care l-am trecut. Uh, Aici scrie în ce district, divizie, arie este clubul nostru, numărul clubului, când este ședința, deci data, ora, numărul ședinței. Pentru unii poate fi relevant, pentru alții nu. Se poate seta să nu mai apară numărul ședinței aici, din Club Control Panel. Avem tema ședinței, cuvântul zilei, locația, din nou mesajul și aici avem la ce oră începe un anumit rol și avem Toastmaster, Book of the Week, Speaker, etc. Presenter, aici va apărea numele persoanei care își ia un anumit rol. Event înseamnă ce face rolul respectiv, ce face persoana respectivă, de exemplu Toastmaster intro, introduces evaluation team, evaluate speech 1 și așa mai departe. Duration, asta este foarte util pentru timer. Când trebuie să ridice timerul cartonașul verde, galben și roșu și sunt timpii trecuți aici. De exemplu, la A Counter Timer, Grammarian și General Evaluator, doar dacă vorbește prea mult persoana respectivă, timerul va ridica cartonașul roșu la 2 minute sau la 3 minute. Sau când setați voi, când doriți voi. Mai avem un tip de agenda. Să vedem. Detail agenda. Asta este agenda detaliată, unde, după cum vedeți, apar mai multe lucruri. Hot seat și reserve speaker sunt reserve speaker este speakerul de rezervă dacă cineva renunță la discurs. Hot seat este cineva care preia orice rol care devine brusc liber. Și vedeți diferența între cele două tipuri de agenda. Introducerea președintelui nu apare pe agenda detaliată, poate această agenda mai pe scurt ne trebuie doar ca să știm noi cine ce rol are în ședință și nu ne trebuie foarte multe detalii. Butonul acesta de Add User este pentru vicepreședintele pe Membership. Când dăm click pe el, arată cam așa. Ca să trecem pe cineva aici în agenda sau la prezență, trebuie să fie înregistrat în EasySpeak. Și statusul persoanei respective poate fi membru, special guest, visitor și mai departe. Acestea sunt niște statusuri setate din Club Control Panel. La First Associated with this Club, poate cineva a devenit membru pe 1 martie, dar noi l-am trecut în agenda abia pe, zicem, 1 aprilie. Putem să trecem aici o altă dată decât data ședinței respective. Aici automat este trecută, după cum vedeți, data ședinței, dacă nu modificăm noi nimic. Introduced to the club by. Cum a aflat de club? Cine l-a introdus în club? Poate fi un membru, a aflat de la un prieten de-a lui care e membru al clubului, sau poate uh, a aflat prin alte variante, de exemplu, leaflet drop este pliant, un pliant pe care l-au împărțit membrii pe stradă, să zicem, articol de ziar, etc. Această porțiune este utilă dacă voi prin EasySpeak doriți să vedeți exact cum au ajuns membrii la noi sau ce membru și-a adus cei mai mulți prieteni în club și vreți să le dați un premiu sau ceva. Unele cluburi fac chestia asta. Când adăugați un membru nou în agenda, dacă îi dați click input full name and email, îi treceți numele mic, numele de familie și adresa de e-mail și se va crea un cont pentru acea persoană. Dacă persoana respectivă este vizitator de la alt club,
puteți să-i dați Visiting Toastmaster și să bifați aici Input the user's username. Dacă clubul acela folosește EasySpeak și știți username-ul persoanei respective, evident o să-l întrebați, EasySpeak îl va găsi și îl va adăuga în agenda ședinței voastre, unde îl va adăuga la prezență, la fișa de prezență. Dacă bifez Select from a list of previous club members and visitors, vom avea o listă cu cine a mai fost adăugat în felul acesta în EasySpeak. Haideți să alegem un special guest, Olga Șapșinski, de exemplu. Submit. Și acum vedem aici la Visiting Toastmaster că a apărut Olga Șapșinski cu Yes la ședința aceasta. Ea nu este membra clubului nostru, e membra clubului din Constanța. Și să zicem că a venit la noi în vizită. Și astfel o trecem în agenda din EasySpeak pentru că poate își va lua un rol, poate va fi speaker sau chiar dacă pur și simplu participă la Table Topics. Faptul că o avem aici ne ajută atunci când înregistrăm premiile de la ședință, de exemplu, Best Speaker, Best Evaluator și așa mai departe. Următorul buton despre care vreau să vorbesc este cel de badges, adică ecusoane. EasySpeak ne ajută să creăm ecusoane pentru membri și putem să printăm ecusoane doar pentru invitați, ori pentru toată lumea. Să zicem că avem deja ecusoane printate pentru toți membrii, vrem doar pentru invitați. Sau dacă bifăm pentru toată lumea, înseamnă că nu avem încă ecusoane printate din EasySpeak și chiar avem nevoie să le facem pentru prima oară. Și putem să bifăm aici all full members of this club. Înseamnă că doar pentru membri. O să dau click pe everyone. La Print Educational Awards putem să bifăm Yes dacă vrem să printăm lângă numele persoanei respective ce premii educaționale au primit. Asta este valabil pentru premiile educaționale din sistemul de dinainte de Pathways, unde dacă aveai, să zicem, Competent Communicator, că ai terminat manualul respectiv, aveai lângă numele tău scris CC. La Select Label Stock este câte badge-uri vor fi printate per foaie. Voi lăsa așa. Dacă printăm și logo-ul Toastmasters, normal. Dacă printăm logo-ul și pe ecusoanele goale, mai zice să le printăm și acolo. Și voi da click pe Print Name Badges. Văd că s-au printat badge-uri doar pentru Visiting Toastmaster și invitați, posibili invitați. Voi da back. Haideți să încercăm all full members of this club. Acum, într-adevăr, avem ecusoane pentru toți membrii clubului. Dacă cineva are un rol în club, un rol de ofițer, este trecut aici. Și la unele persoane, de exemplu Gabriel Moțoc, vedem CC. CC este acel premiu educațional despre care v-am spus și ALB este alt premiu educațional Advanced Leader Bronze, care în prezent nu mai există în actualul format de învățare. Evident, aceste ecusoane le putem crea și în Word, și în Canva, și în Photoshop, în ce program dorim noi. Nu trebuie neapărat să folosim EasySpeak. Dar dacă nu folosim niciunul din aceste programe, EasySpeak poate fi util. Am revenit. Dacă dăm click pe e-mail, avem o serie de e-mail-uri prin care uh, notificăm membrii despre agenda. Voi vorbi despre ele mai târziu.
Aici unde scrie the agenda detail will be available in 12 days, înseamnă că detaliile agendei vor fi vizibile pentru membrii abia după 12 zile. Dacă dau la Profile Club Member View, voi vedea că nu prea am roluri trecute aici, în afară de Toastmaster și speakeri. Voi reveni la Officer View. Dacă dau click pe Make Agenda Visible, acum ar trebui, când dau la Club Member View, să văd toate rolurile. Într-adevăr, apar toate rolurile. Asta înseamnă că dacă am trecute roluri aici, ele vor fi vizibile pentru toată lumea care se uită la ședință. Revin la Officer View. Vedeți, aici s-a schimbat textul. Scrie Last online changes in 26 days. Înseamnă că în 26 de zile este ultima dată când vor mai fi făcute modificări online, adică membrii să-și ia roluri prin EasySpeak sau să renunțe la roluri. Iar acum să discutăm despre cum trecem persoane la roluri în EasySpeak. Așa cum a fost gândit programul, la finalul unei ședințe în mod normal ar trebui să se știe clar cine este Toastmasterul pentru ședința următoare. Și să zicem, îl voi pune pe mine. După cum vedeți aici am o listă de persoane. În primul rând sunt membrii în funcție de status, member sau visiting Toastmaster. Dintre membrii, primii de pe listă apar persoane care n-au fost niciodată Toastmaster. Apoi, următoarea prioritate va fi pentru membrii care au fost Toastmaster cu foarte mult timp în urmă. Această persoană fiind Toastmaster de mult de tot. Apoi, următoarea persoană a fost Toastmaster mai recent și mai recent și mai recent și așa mai departe. Se pare că eu am fost cel mai recent Toastmaster, dar mă voi trece pe mine aici doar ca să vă arăt ce e de făcut. După ce m-am trecut ca și Toastmaster, ca să rămână înregistrat rolul meu, trebuie să dau click pe Save. Și pot să accept sau să refuz rolul, după cum v-am mai zis. Bun. Să zicem că la finalul unei ședințe s-a ales cine este Toastmaster pentru ședința următoare. Pasul numărul 2 este să trecem cine va fi speaker ședința următoare. Să zicem că membrii au folosit EasySpeak să facă diverse cereri de discurs. Eu, ca și VPE, voi vedea cererile de discurs aici. Deci dau click pe săgeata în jos. Am toate cererile de discurs de la membrii și voi alege pe cine doresc să pun la primul discurs. Uitați, când am dat click pe o cerere, a apărut numele persoanei, titlul de discurs dacă și l-a trecut, persoana respectivă nu și-a trecut titlul și aici este la semnul întrebării, este vorba de proiectul la care e acea persoană. M-am trecut și pe mine la discurs. După cum vedeți, eu am deja o cerere făcută cu un proiect notat în cerere. Dacă, să zicem, persoana care vrea discurs în ședința asta nu a folosit EasySpeak și vrem noi ca și vicepreședinte pe educație să-l trecem, putem să facem cerere de discurs în locul lor. Și dăm click aici, Request a Speech, și aici vom avea lista cu toți membrii, inclusiv cu Visiting Toastmaster, nu doar persoanele cu status de membru în EasySpeak. De exemplu, avem pe Olga Șapșinski, dăm click aici și dăm Go
și se va crea o cerere de discurs pentru ea și va fi trecută când dăm save, va fi trecută în agenda. Eu voi da click pe cancel și să zicem o altă persoană ar fi Alexander Campbell și avem aici trecut. Ok, să zicem că avem toți speakerii. Mai departe va trebui să umplem celelalte roluri. Dacă la voi în club alegeți rolurile pentru următoarea ședință la finalul unei ședințe normale, puteți să le treceți direct aici. Dacă nu faceți chestia asta, există și o variantă automată de alocare a rolurilor. Este acest buton pe care îl vede doar vicepreședintele pe educație. Uh, Teoretic, rolurile ar trebui să fie alocate automat după ce toți membrii bifează dacă vin sau nu vin la o ședință. Și voi trece eu aici. Eu, ca și vicepreședinte pe educație, pot să-i bifez în locul lor. O să dau absolut la întâmplare. Oh. Să zicem că atâția membri mi-au bifat dacă vin sau nu. Am dat click pe save. Hmm. Am bifat din greșeală pe primul speaker că nu mai vine, nu mai știu cine era, nu contează. Și acum să folosesc butonul auto. Și au fost trecuți membrii aici. Persoanele care au bifat sigur că nu vin, nu vor fi luate în considerare la alocarea de roluri și de asemenea nici persoanele care au bifat sigur că nu știu dacă vin. În schimb, dacă cineva nu a bifat că vine sau nu vine, va fi trecut automat la un rol. După ce s-au alocat roluri în felul acesta, putem să vedem care a fost logica în spatele alocării de roluri dacă dăm click aici. Vedem explicațiile din spatele alocării de roluri. Puteți să le citiți voi dacă folosiți acest buton. La noi, la club, nu îl folosim de obicei. Următorul pas, după ce le-au fost alocate roluri în mod automat, este să îi anunțăm ce rol li s-a alocat. Pentru asta există sistemul de e-mail al EasySpeak. Avem și aici un link către același sistem de e-mail. Voi da click aici. Și avem așa, în primul e-mail le spunem că va avea loc o ședință pe data de 11 februarie și îi rugăm să dea click pe unul dintre linkurile de mai jos, vor avea aici două linkuri, ca să confirme prezența sau absența de la ședințe. Vor avea un link da, vin la ședință și altul nu, nu vin la ședință sau pot să intre direct pe EasySpeak. Deci, cum v-am spus, pasul 1 bifează toată lumea dacă vine sau nu vine la ședință. Al doilea e-mail este pentru persoanele care nu au un rol. Mulțumesc că ai zis dacă vii sau nu vii la ședință. Al treilea e-mail este pentru persoanele care au un rol și pot să accepte rolul respectiv sau să îl refuze. Al patrulea e-mail este dacă, în cazul în care există roluri libere, să cer oamenilor să preiau un astfel de rol. Să zicem că unii oameni au refuzat rolul care li s-a dat. Al cincilea e-mail este cu agenda finală, ca să știe toată lumea care este forma finală a agendei, exact cine ce rol are până la urmă. Iar aici avem și mentors email, când o persoană mentorată are pentru prima oară un discurs sau un rol, mentorul va primi o notificare ca să știe să discute cu persoana respectivă.
și ca să trimitem acel e-mail vom da click pe butoanele acestea. Un fel de send. Am ajuns din nou la ședință. După cum vedeți, aceste semne de exclamare înseamnă că persoana respectivă nu a primit e-mail legat de rolul respectiv și semnul de întrebare înseamnă că nu au confirmat sau nu rolul. Eu dacă voi da click aici, vedeți, a dispărut semnul de întrebare, dar și semnul de exclamare, pentru că înseamnă că eu știu de rolul respectiv. N-am primit e-mail, dar știu, pentru că l-am confirmat. La fel și dacă bifez că accept un rol de speaker, tot așa dispar acestea. Când cineva de pe primul loc de speaker renunță la discurs, eu vreau să trag această persoană pe locul întâi. Cum pot face lucrul acesta? Avem acest simbol care înseamnă mergi la următorul. Move to the next repeat of the same role. Repeat of a role în Easy Speak înseamnă repetarea unui rol, first speaker, second speaker, third speaker. Deci numai la rolurile care au first, second, third și așa mai departe. Eu voi face următorul lucru, voi da click aici, spațiul gol a ajuns sub mine și din nou click aici, spațiul gol a ajuns sub al doilea speaker. Și ei, acum avem primul speaker și al doilea speaker în loc de al doilea speaker și al treilea speaker. Și la fel putem face și cu evaluatorii, tot așa. După cum vedeți, s-a modificat ordinea lor. Și din nou s-a modificat ordinea. Dacă cineva ne anunță că nu mai poate ajunge la o ședință și vrem să-l scoatem de pe agenda, fără să se scoată el singur, putem face lucrul acesta de aici, de la X și rolul a devenit liber. Dacă, să zicem că am sunat pe cineva să ne confirme rolul respectiv, iar acea persoană nu a intrat în EasySpeak să confirme rolul, putem să confirmăm în locul lor. Cum? De aici. Și brusc rolul a fost confirmat. Ca să rămână salvată această confirmare, trebuie să dăm click pe Save. Acum să vă arăt la partea aceasta din prezență, unde scrie Show Number of Roles. În mod normal aici este trecută data ultimei prezențe la Toastmaster. Dacă dăm click pe Show Number of Roles, vedem că o persoană are două roluri, alții au un rol și așa mai departe. Poate fi un lucru util ca să aveți un fel de vedere de ansamblu. Sau, uitați, click pe Show Last Attended, arată când a fost ultima oară la ședință. Aici avem procentul de roluri confirmate la timp însemnând înainte de ședință, evident. Poate la voi la club este important ca 100% din roluri să fie confirmate la timp și să fie totul perfect în EasySpeak. Din punctul meu de vedere, atâta timp cât cineva nici nu confirmă, nici nu infirmă un rol, înseamnă că vine. Dacă cineva nu mai poate veni, mă sună pe mine ca și vicepreședinte pe educație sau îmi dă mesaj pe WhatsApp. Iar eu pot să fac modificările în EasySpeak, să-l șterg de pe agenda și să dau rolul unei alte persoane. Dacă vă uitați la fiecare rol, vedeți că există un link. Și când dați click pe acel link, vă va duce la un articol despre ce trebuie să facă persoana care deține acel rol. Uitați la evaluator general, avem aici toate detaliile despre ce trebuie să facă un evaluator general. Am dat back. La speaker, tot așa, ce trebuie să facă un speaker pregătit. La evaluator
același lucru. La fiecare rol de speaker, vedeți aici trecuți evaluatorii anteriori, astfel încât să nu fie evaluat de fiecare dată de aceeași persoană. La oricare speaker, ca și meeting manager, puteți, sau vicepreședinte pe educație, puteți să editați detaliile de discurs. Dacă el nu și-a trecut titlul discursului și la ce proiect se află, puteți face voi lucrul acesta, inclusiv să începeți un nou workbook în ghilimele sau Pathway sau cum se mai numesc acum, iar apoi dați click pe Save. Eu o să dau click pe Cancel. Haideți să trecem mai departe la editarea template-ului unei agende Toastmasters. Și vom găsi acest lucru aici. Aici avem detaliile despre agenda Toastmasters, despre template. În partea aceasta avem ordinea în care lucrurile trebuie să apară în agenda, durata secțiunii din agenda. La event este vorba de ce face persoana care deține un anumit rol, rolurile sunt trecute aici, iar aici sunt timpii pentru timer, care vor apărea în agenda de mobil și vor putea fi utilizați acolo, dar ei apar și pe agenda printată. Și print, în partea aceasta, arată unde este printat ce element. De la delete putem să ștergem o secțiune din agenda. Avem în fața noastră template-ul pe care l-am denumit For Speaker Simplified, adică o ședință cu 4 discursuri. În prima parte avem președintele care timp de 5 minute descrie programul Toastmasters și întâmpină oaspeții, îi întreabă cum se numesc și cum au aflat de Toastmasters. Dacă vreau să modific această secțiune, dau click pe Edit. Pot să scriu aici altceva, orice. Ca și rol pot să îl modific, să trec orice alt rol. Aceste roluri din listă sunt rolurile setate în Club Control Panel din EasySpeak. Dacă vreți să treceți aici un rol care nu există în această listă, intrați în Club Control Panel. Aveți link aici. Vă voi arăta ce faceți acolo într-un alt tutorial. Ca și timpi, aceștia sunt timpii care apar pentru timer, strict pentru timer, la câte minute și câte secunde să arate verde, galben, roșu. Ca și durată, este vorba de timpul total pentru această secțiune. Durata automat când treceți haideți să trec aici 0. Automat când treceți la roșu un anumit număr de minute, vedeți că apare și aici. Dar poate fi extinsă această durată. De exemplu, pot să pun 4 minute. De exemplu, pot să trec aici 4 minute știind că persoana s-ar putea să depășească timpul sau știind că după această mică secțiune, să zicem, dacă avem un discurs pregătit, după această mică secțiune voi avea un minut de uh, feedback. Atunci eu pot să trec cu un minut în plus aici ca să nu mai bag partea de feedback în agenda, să nu aglomerez agenda. La Print this item on the Summary Agenda. Summary Agenda este agenda pe scurt, unde mie îmi place să trec doar rolurile principale din ședință, nu mai mult, nu absolut toate detaliile din ședință, toată ordinea, fiecare pe cine prezintă și așa mai departe. De aceea am trecut nou la secțiunea președintelui, ca să nu apară pe agenda cu rolurile, dar
vreau să apară pe agenda detaliată. Prin the start time for this item, dacă dau click yes, teoretic ar apărea timpul de început pentru președinte și în agenda sumară. Haideți să vă arăt un exemplu. Aceasta este agenda pe scurt, nu apare președintele. Aceasta e agenda detaliată, apare președintele. La prezenter ar fi trebuit să scrie numele președintelui clubului. Nu știu de ce nu este trecut aici, dar aveți, vedeți, toate persoanele care și-au luat rol în ședință au numele trecut aici. Ok, voi reveni la 5 minute aici și 0 pentru timer, pentru că vreau să fac o modificare. Vreau să trec prin this item on the summary agenda, yes. Îi dau click pe update, iar acum ne uităm la agenda sumară și uitați aici a apărut președintele și acesta este textul pe care l-am adăugat eu din greșeală. De fapt, nu, doar ca să vă demonstrez că se poate modifica, o să intru aici și îl voi șterge și dau click pe update și avem la toți când începe președintele. Revenind aici, dacă îi dăm click pe Detail Agenda Only la Print the Start Time of this item și dăm click pe Update, la agenda sumară nu mai apare timpul când președintele ia cuvântul. Și voi bifa din nou acest buton nou ca să nu mai apară președintele pe agenda sumară, dar uitați, print spacer after this line înseamnă să printăm un spațiu după această linie. De fapt, ei printează o linie după spațiu. Haideți să dăm click aici, update, și vedem ce se întâmplă. Deci, după cum vedeți, în agenda sumară a dispărut președintele și în agenda aceasta, dacă îi dăm un update, avem o linie după președinte. Această linie este utilă dacă aveți, să zicem, o pauză și vreți să separați în felul acesta agenda mai estetic. Voi intra din nou la președinte și voi updata, pentru că nu mai vreau să fie această linie. Și să ne uităm în partea aceasta la print. N se referă la prima secțiune unde am bifat nou. Am click pe return. D înseamnă detail agenda, că printăm doar la agenda detaliată. Și N iar este nou la ultima întrebare, print spacer after this line, no. Dacă avem bifate yes sau altceva, ne apar toate aici. Deci asta înseamnă N, D, N, Y și așa mai departe. D-ul poate să apară doar pe linia centrală, pentru că doar aici avem partea cu detail agenda. Mai departe avem introducerea Toastmaster-ului, care va fi susținută de Toastmaster, cartea săptămânii, evaluatorul general la noi în club introduce echipa de evaluare. După cum vedeți, aici apar niște bife și niște semne de întrebare. Unde este semnul întrebării pe gri, se referă la prezență, care este cu gri și semnul întrebării. Unde avem semnul întrebării pe galben, înseamnă că persoana respectivă nu știe sigur dacă ajunge la ședință, dar a fost adăugată în agenda. Și unde sunt bifate rolurile, înseamnă că persoana a acceptat rolul respectiv.
Legat de timp, haideți să vă arăt cum arată și în agenda de pe mobil. Aici avem ședința din 21 ianuarie, o vom căuta pe cea din 11 februarie. Așa. La overview avem agenda pe scurt, doar cu rolurile. La agenda avem fiecare secțiune completă, inclusiv cea de președinte. Și la timer avem partea de timer, unde, după cum vedeți, avem timpii care pot fi cronometrați direct din agenda de mobil, de aici. V-am mai arătat agenda de mobil și într-un alt tutorial. Vedeți tutorialul despre agenda de mobil. Revenind la agenda noastră, dacă vrem să schimbăm ordinea rolurilor din agenda, putem face în felul următor. De la order avem săgeată în sus, săgeată în jos și haideți să îl punem pe Toastmaster la început. Dacă avem foarte multe roluri de modificat sau vrem pe Toastmaster să-l băgăm undeva foarte jos ca să nu dăm click de 100 de ori, haideți să-l băgăm aici, între pauză și Table Topics. Aici avem ordinea în zeci, tot timpul 10, 20, 30, 110 și așa mai departe, astfel încât putem să-l luăm pe Toastmaster Intro, să-l băgăm pe poziția 101. Iar apoi dăm click aici, Save New Sort Order, salvează noua ordine de sortare and remove entries marked X. Asta înseamnă că dacă bifăm X la ceva, de exemplu la președinte, X îl va șterge. Va șterge acea secțiune. Hai să dăm click aici. Haideți să vedem. Toastmaster Intro a ajuns aici. După cum vedeți, exact unde am vrut noi să-l trecem. Și dacă ne uităm după președinte, președintele a rămas doar la final, ultima lui secțiune, dar secțiunea inițială a dispărut complet. Să zicem, dacă vrem să ștergem foarte multe uh, secțiuni, în loc să dăm X, X, X pe fiecare ca să ștergem și de fiecare dată se va încărca agenda, se va încărca agenda, putem să dăm XXX la mai multe, de exemplu, haideți să șterg toți evaluatorii. Și dăm click aici. Ok, îmi zice să șterg rolurile înainte să le șterg din agenda, nu mă lasă. Ok, haideți să încercăm să ștergem doi speakeri. Și mi-a șters speakerul numărul 3 și numărul 4. Ce mai este interesant la această agenda? Avem rolurile de hot seat și reserve speaker. Dăm click aici, vedem că timpul este 0000099 pe nicio agenda. De ce? Hot seat și reserve speaker sunt niște roluri pe care o să le vedem doar în agenda Easy Speak. Ei nu vor lua din timpul ședinței, ei doar vor înlocui persoanele care nu mai pot să susțină un anumit rol, de aceea n-am trecut absolut nimic aici. Dacă am făcut agenda vraiște, în ghilimele, și vreau să revin la varianta inițială a acestui template, voi da click aici la Replace with a different template. For Speaker Simplified este template-ul de la care am pornit, dar el, atenție, nu s-a salvat. Dau click pe Go și am revenit la varianta inițială a template-ului. Dacă fac o modificare în template, de exemplu, știu eu, șterg pauza,
și vreau să salvez template-ul cu pauza ștearsă, dau click aici la Use this agenda to replace the template, dau din nou pe template-ul For Speaker Simplified și dau click pe Save și se va salva template-ul așa cum arată acum pentru For Speaker Simplified. Pot să aleg și 3 Speaker Simplified. Pot să aleg orice. Deci, dacă faceți o modificare în template-ul unei ședințe, acea ședință va rămâne așa cum o modificați atunci. Dacă vreți ca modificarea să devină valabilă și la următoarele ședințe la care folosiți un anumit template, de exemplu For Speaker Simplified, trebuie neapărat să salvați agenda. Un alt lucru pe care îl puteți face este să creați o nouă agendă, un nou template care să se numească, de exemplu, AB, nu știu. Dacă îi dau click Save aici, vom avea în lista de template-uri template-ul AB. Haideți să modific total template-ul, dau click pe Go. Acum avem altceva aici și dacă dau la AB, a revenit la template-ul meu fără pauză, după cum vedeți. Dacă nu-mi place deloc acest template și vreau să-l șterg, indiferent la ce agenda sunt, îi dau din nou la acest template, pot să scriu delete this template, AB, delete. Yes. Iar acum când voi căuta AB, nu-l mai am în listă. Dar voi reveni la For Speaker Simplified. Am revenit la template-ul normal. Un lucru pe care îl vedeți aici este că la speaker nu scrie nimic la partea de event. De ce? Pentru că în mod normal aici va fi trecut titlul discursului. La primul speaker avem un titlu provizoriu TBA, to be announced. Teoretic aș putea să-l modific de aici. De exemplu, pace. Dar, uitați ce scrie. Speech titles and timings are updated automatically when you assign a speech. Adică aici va veni titlul de discurs, nu este explicația de genul primul speaker livrează primul discurs. Aici va apărea întotdeauna titlul discursului. Dacă el nu există, este blank, este gol. Și timpii aceștia vor fi întotdeauna updatați în funcție de proiectul la care se află speakerul respectiv. Și dacă dăm la agenda, apare aici pace, titlul de discurs. Dar dacă dăm aici click, eu în continuare am TBA. E un lucru interesant de știut. Avem și butonul acesta care se numește Reverse All Items in this Agenda. Pur și simplu a inversat toate rolurile. Ordinea tuturor. Dăm click din nou, le-a inversat din nou. Un lucru de menționat legat de durata secțiunilor din agenda este că se va face totalul în partea de sus. Dacă modific la Table Topics, de exemplu, la 6 minute, vedeți că și aici durata s-a micșorat și aceeași durată va fi trecută în partea aceasta de sus. Haideți să vă arăt și un template pentru un concurs. Exemplu, concurs, discursuri și evaluări. Uitați că au apărut foarte multe avertizări, că au dispărut roluri care erau inițial trecute în agenda
Da, pentru că în această agendă avem doar roluri de concurs și haideți să ne uităm care sunt rolurile de concurs. Competition chairperson este persoana care uh, prezintă pe toată lumea dintr-un concurs. Am pus aici două pentru că la clubul nostru concursul este atât în engleză cât și în română. Avem un chief judge, avem două persoane care numără voturile, un, doi, trei, patru, cinci jurați, avem doi timeri. La concurenți, pentru că avem și în română și în engleză, avem concurent discursuri și speech competitor. De asemenea, avem doi test speakeri pentru concursul de evaluări și avem concurent evaluări, evaluation competitor. Și competition sergeant este sergentul care îi dă afară pe evaluatori și îi cheamă unul câte unul înapoi în sală. Aici la auto vedem insufficient members available to fill all roles. Înseamnă că din toată lista asta nu sunt suficienți membri ca să umple toate rolurile din acest concurs. Un lucru interesant este la Competition Judge că atunci când trecem pe cineva ca și jurat, m-am trecut pe mine, pentru un membru obișnuit al clubului, care nu este meeting manager, această persoană nu va fi vizibilă. Haideți să ne uităm la Club Member View. Uitați Hidden. Asta este tot o setare din Club Control Panel, astfel încât identitatea juraților să fie pe cât posibil secretă, ca să nu vină un speaker, să zicem, să mituiască juratul, să-i spună dă mie mai multe puncte și așa mai departe. Revenim la Officer View. Legat de un concurs, în EasySpeak este o anumită setare specială prin care putem spune dacă un anumit rol este strict pentru un concurs. La ce ne ajută asta? E bine, la încheierea unei ședințe Toastmasters. Și haideți să vedem ce înseamnă să încheiem o ședință. La încheierea unei ședințe Toastmaster, trebuie să ne asigurăm că avem toate detaliile trecute corect în agenda. Poate din lista de roluri, cineva pe ultima 100 de metri n-a mai ajuns la ședință și a trebuit să fie înlocuit. Putem să facem modificările de aici. Sau poate nu am avut încă trecute toate detaliile pentru un discurs. Iarăși putem să dăm click aici și să trecem toate detaliile. Dar cel mai important lucru la încheierea unei ședințe este să dăm toate premiile din ședință. De exemplu, aici avem Best Table Topics Award de 2 ori. Asta ce înseamnă? Înseamnă că la această ședință au fost două persoane care au câștigat premiul Best Table Topics. Pot să dau click aici pentru un alt premiu, de exemplu, Best Evaluator Award. Și acum pot să trec cel mai bun evaluator. Dau click pe Save ca să se salveze. În mod normal, premiile disponibile aici ar trebui să fie Best Table Topics, Best Evaluator și Best Speaker. Totuși, la această ședință, nimeni n-a câștigat Best Evaluator. Voi da X ca să șterg acest premiu. Și când m-am asigurat că totul este în regulă, dau click close și nu se va mai face nicio modificare în ședință și totul va fi înregistrat în tabele. De exemplu, dacă eu nu închid această ședință, William Butacu, deși a susținut acest discurs, va apărea în EasySpeak ca și când discursul încă este doar în stadiul de programat, dar nu și completat. Un alt lucru pe care îl fac eu după fiecare ședință este să verific prezența
și să trec la fiecare membru dacă a fost prezent sau nu. Iar la final dau click pe close. Și am închis această ședință. Dacă ședința este de tip concurs și mai exact dacă oricare dintre aceste roluri trecute aici sunt roluri bifate din Club Control Panel ca fiind roluri de concurs, ședința va fi considerată automat ședință de concurs. Voi da click aici pe Reopen și în loc de Best Table Topics, Best Evaluator și așa mai departe, voi avea aici premii de concurs. Premiile de concurs sunt Speaker First Place, Speaker Second Place, Speaker Third Place, Evaluator First Place, Second Place. Uitați, avem inclusiv Evaluator Contest Participant. Eu, pentru că avem concursuri bilingve, am adăugat și locul întâi discursuri, locul doi discursuri, trei discursuri, evaluări și așa mai departe. Deci, genul acesta de premii vor apărea în cadrul unui concurs în mod automat. Dacă vă apar premii de concurs la finalizarea unei ședințe, s-ar putea ca unul dintre roluri să fie premii de concurs, să fie roluri de concurs. Și ele trebuie editate din Club Control Panel sau șterse din agenda. Dacă nu închideți un anumit număr de ședințe, când încercați să creați o nouă ședință, veți primi o avertizare, iar dacă aveți mai mult de, nu știu, 3, cred că nu vă va mai lăsa nici măcar să creați o nouă ședință. Easy Speak chiar vrea să treceți absolut totul acolo. Acestea au fost toate detaliile despre agenda unei ședințe Toastmasters. Dacă aveți întrebări, scrieți-mi în comentarii. Dacă nu, nu uitați să dați like, share și subscribe. Mulțumesc!